Akai A940 receiver. Receiverul este un high-end. Arată impecabil. Se face și un test pentru muzică. Fiecare buton de aici are un limitator de sunet, adică dacă vrei să-i dai vreodată la maxim, n-ai să poți din cauza limitatorului. Bineînțeles, dacă pui limitatorul din spate la maxim, o să te duci cu el la maxim. De exemplu, dacă îl punem la jumate, îți permite doar până la jumate. Ok, îi dăm mai tare. Ce scuze, balansul era un pic pe dreapta pus. Ok, acum e în jumate. Este complet operativ. Tot ce este aici este original, nu a avut reparații. Partea de sus este toată pentru radio. Partea de jos, care nu putem să o vedem, este pentru amplificator și preamplificatorul din el. Folosește tranzistori încapsulați, 4 la număr. Să vă spun și ce modele sunt. 2SA 747, cred că. Nu prea pot să văd eu bine aici. Cu 2SC 111. Cred că am văzut corect. Da. Să filmăm și spatele acestuia. Nu prea am multă lumină aici. În schimb are vreo o boxă, 2, 3, 4, 5, 6 boxe. Se pot pune 4 boxe simultan. Ok, să dăm și pe radio. La radio nu știu dacă o să pot prinde ceva aici. Aici este auxiliarul. Auto. Nu, îi dăm pe manual. Се питат какво точно се има предвид, когато... Ok, prindem bulgarii, dar nu o să prindem niciodată românii de aici. За военна подкрепа ли става въпрос? Или само финансова и икономическа? Ще изпраща ли Русия войски в Северна Корея? Никой не знае. И това никога няма да бъде оповестено, защото целта е противникът да бъде държан в неизвестност. Тоест Южна Корея, Япония и Съединените щати. Să știți că are o recepție bună, pentru că eu nu am semnal aici nici la telefon și majoritatea receiverilor care le-am probat, testat, am prins semnale slabe de radio, acesta le prinde la perfecție, deci are niște unde bune de recepție. Отпор на растящото влияние на... Така че скрепени
Коре да не прехвърля отговорността. Заявява, това посещение Русия на практика признава собственото си. Ok, să subînțelege că este funcțional. Să-l filmăm și de aproape pentru a observa bine că nu există zghirieturi. Provine din colecția proprie, îl am de 5 ani de zile. N-a fost abuzat, am ascultat muzică la el în parametrii lui normali. Okay. Ca putere are 66 de W pe canal în 8 ton, 15 kg. Ok. Este un receiver superb. În România, în mod sigur, nu-l veți găsi pe piață, în internațional posibil și acolo. E o piesă rară de colecție. Ținând cont că este un high-end, ultimul din seria lui. S-a pus tot ce a fost mai bun în el. La fel și sunetul este excepțional, estetica este incredibilă. Partea asta de aici vine un pic aplicat înspre spate. Nu știu dacă se observă pe cameră, dar nu e drept. Da? E un pic teșit pe spate.